Sunt Cristina Dagestad. Aici este rezultatul a 3 ani de studii. Eu expun frotaj, dar această școală ne-a presat să găsim noi stilul nostru. Exact. Nu să copiem. Și eu sunt, de fapt, ingineră. Am terminat și TCM, am făcut și inginerie în Norvegia. Nu mă regăseam ca ingineră. Sunt Cristina Dagestad. Am studiat 3 ani la școala de artă din Bærum, Kunstfagskole i Bærum. Și aici este rezultatul a 3 ani de studii. Am expus la Bærum Kunsthall, o galerie pe care o administrează Bærum Comune. Joi a fost deschiderea și foarte multă lume a venit și cei de la Bærum Comune ne-au felicitat pentru expoziție. Suntem 6 care am terminat anul 3. Eu expun frotaj, am în jur de 160 de exponate în format A4. Tehnica este preluată din grafică, deci mai multe straturi, așa am conceput aceste frotaje. Sunt inspirate multe din ele din natură, dau loc la poveste, la interpretarea proprie. Este și conexiunea cu natura. Da. Și starea ta de moment, nu? Și starea de moment, da, pentru că fiecare pictură a fost creată pe moment, fără o planificare așa de durată. Aici am frotaje cu text. Sunt pagini luate dintr-o carte în care se povestește despre creșterea copiilor și m-am inspirat în funcție de ce poze sunt în carte, am și adăugat text. Și am folosit aceeași tehnică de frotaj și aici. Am văzut că ai pus și simbolul ADN-ului acolo? Da, aici am ADN-ul, aici e botezul, am scris că Dumnezeu te iubește. Aici așa un fel de pământ, de tot, care tot așa l-am introdus pe Dumnezeu. O familie, eu vă iubesc, mă rog, text care se potrivește cu... Dar în mare vrei să simbolizezi faptul că totul este interconectat. Da. Și protejat de o divinitate. Și instalația este o creație, să zic, în format mai mare, deci un frotaj mai mare, inspirat tot din temele pe care le-am folosit în frotaj, deci inimioare, ciupercuțe, animăluțe, plus plăcile de frotaj care le-am folosit ca să creez aceste picturi. E o metaforă, nu? E metaforic, cum ziceam, Da, practic și aici sunt niște spire din astea, cum se numesc, tot din natură. Și galbenul luminează, e ca un soare. Ai folosit multe culori. Sunt niște culori pastelate. watercolor din Portugalia și ei mai mult au culori închise. Deci, în afară de galben, practic nu au alte culori și, într-un fel, a fost puțin dificil ca să le deschid, a trebuit să am grijă să nu iasă foarte închise la culoare. Dar au ieșit destul de bine. Chiar dacă am folosit roșu și albastru, totuși unele dintre ele au ieșit destul de deschise. Sunt superbe modelele. Plus că am folosit diferite texturi ale hârtiilor, dar cele mai care îmi plac mie cel mai mult sunt cele
poroase, care parcă vibrează, parcă sunt vii. Am și câteva pe hârtie lucioasă, dar este altă interpretare. Deci am și frunze, și copilași, și inimioare, și ciupercuțe, și căprioare, și cerbi, și portretul meu în câteva dintre ele, cai, dinozauri, persoane care dansează, bărbatul femeie sau femeia bărbat. Și poți să ne mai spui despre planurile tale de viitor? Să continui cu pictura. Eu pictez în acril, ulei și ceva grafică m-am ocupat, plus cursuri de ikebana, arta japoneză. Și aici este încă o placă, care este solidă și am gravat aceleași animăluțe și tematica pe care am folosit-o la frotaje sunt gravate și în această placă. Ai folosit roșu dintr-un Ca să iasă, deci practic o culoare, ca să nu... Fiind baza închisă la culoare. Da, perturbe prea mult și aici am gravat mai adânc ca să fie o oarecare diferență, plus formele acestea negre ca să scoată în evidență tema. Tot un fel de sculptură ar fi, deci aia ar fi instalașon, asta sculptură. Pentru că școala noastră am avut foarte multe teme. Am trecut prin teatru, prin film, foto, grafică, sculptură. În fiecare lună veneau profesori externi, chiar și din străinătate, din Germania, din Portugalia, ca să ne învețe anumite tehnici. Plus că noi, între noi studenții, ne-am completat și ne-am deschis spre artă, iar școala ne-a, nu să zic, nu presat, dar ne-a recomandat să mergem foarte mult la galerii, la muzee, plus școala organizează 2 workshop-uri în străinătate, unul iarna și unul în primăvară. Și am fost în Spania, în Elveția, în Portugalia, deci pe anumite teme, workshop-urile, plus suntem în conectați cu alte școli de artă din Europa. Dar ești curioasă, cum a fost la școală? Cum a fost interacțiunea ta cu colegii, cu profesorii? De la colegi înveți cel mai mult, pentru că ei aleg studenți să fie diferiți. Deci înveți de la unul de la altul, vin idei, la asta nici nu m-am gândit. Că altul e altfel decât tine, vine cu un alt bagaj și de acolo înveți cel mai mult. Deci aveam 3 zile pe săptămână, de la 10 la 12 teoria, s-ar spune, exemple și foarte mult de lucru. Deci multe exerciții. Diferite. Deci așa de multe că nu poți să le faci. E imposibil. Dar nici nu se așteaptă că o să le putem face. În schimb, tocmai ca să alegem exercițiile care vi se potrivesc. Te motivează cel mai mult. Exact, și un profesor, 2 care îi aveam în fiecare zi la școală, plus foto, film, sculptură, ceramică, de cusut, teatru, enorm de multe și în fiecare lună câte o săptămână workshop cu profesori externi veniți la școală.
Cum ai găsit școala? Unde ai găsit-o sau cum te-ai înscris? Nu știu, am văzut-o pe Facebook, am fost odată la expoziția de vară, pentru că în iunie este, în februarie expoziția de iarnă și în iunie expoziția de vară la școală. Am venit, am văzut, am plăcut și Nicoleta începuse seara, la școala de seară și am văzut și de la ea că e la școală, zic, măi, hai și eu. Că așa cu cursuri la profesori privați nu simțeam că îmi găsesc direcția. Păi trebuie să fie și interacțiunea cu ceilalți, că dacă ești doar tu și profesorul e una, și cum zici, când ești cu toți ceilalți, schimbi idei, wow, te motivezi unul pe celălalt. Da, și profesori, așa, la câte un curs de weekend, să zicem, te învață stilul lor. Dar această școală ne-a presat să găsim noi stilul nostru, Exact. nu să copiem stilul altcuiva. Încă o întrebare. Costă ceva școala asta? Da, costă 35.000 pe an, 17.500 pe semestru, asta studiu full-time. Se pot face și în 2 ani. Adică școala e de 2 ani, dar poți să faci 4 dacă nu ai timp. Au și școală de seară, o dată pe săptămână, dar nu este recunoscută. Deci noi avem diplomă recunoscută și se poate lua și împrumut de studii de la Lone Casă. Iar anul 3 au zis că este nevoie și de anul 3, este un fel de fordeepening, cum să zice la norvegieni, și se lucrează politic ca să fie recunoscut ca bachelor, deși anul 3. Dar în viață de toate zilele, ce ești tu, de fapt, ce muncești? Eu sunt, de fapt, ingineră, dar acum nu lucrez ca ingineră, m-am specializat pe artă. Reprofilat. Da, sunt terminat și TCM-ul, am făcut și inginerie în Norvegia, și mecanică și termică, cum ar veni, deci... Asta e cel mai fain, da, scuze, da. Eu zic că ajungem la o vârstă la care chiar stăm și privim înăuntru nostru și ne gândim, chiar ne place ce am ales în tinerețe să facem sau vrem să încercăm altceva? Și ce am observat și eu că, wow, asta chiar îmi place și mă motivează. Deci putem spune că tu acum, de fapt, îți trăiești visul, un vis avut mai de mult sau ți l-ai descoperit acum? Cred că a fost din copilărie, pentru că eu am încercat să desenam flori. Deci aveam oarecare tragere, plus acești ani cu Ikebana, cred că vreo de 17-18 ani am început să studiez Ikebana și tot o artă este. Și acum copilul e mare, am posibilitatea să fac și altceva, adică să-mi găsesc vocație, poate. Nu mă regăseam ca ingineră. Da. Și următoarea expoziție, unde ai zis că e? Mai este o expoziție acum de pictură în Dali pe galerii, în Sagene. Și o să mai fie în septembrie la Male Club, în Briskeby, în septembrie, nu știu exact, cam în mijlocul septembrie. O să anunț din timp. Noi îți mulțumim mult de tot și îți urăm mult succes! Eu vă mulțumesc că ați venit și sper că vă plac exponatele mele. Mulțumim!